2, 1, 2, tu pe spate, ai culșul de-alea, dat cu puro, cu mare, mamă, cum arăsta. Vrei mâncați și pula ta, Adrian. Ia că intră nebunul de Adrian. Îi punem întrebări, chat. Îi punem întrebări de film. Dau acces la oameni aici. Gata, așa mâncați. Îl tolănesc așa sau îl țin așa în picioare? Cum vrei tu. Tolănesc? Te vezi bine, da? Vezi că pe mine nu să mă vezi, pe mine nu să mă vezi că sunt pe live, gen. E web-ul dat în altă parte. Da, știu, ești cu tricoul ăla alb pe tine, adică am văzut, te știu. Cam în ce manieră ești. Unde ești, la Budeasa? Ce vă mă tic? Da, la Budeasa, nu pot să zic unde, că îmi dau dox. Dar pe plajă la Budeasa, mă, cine are probleme să vină aici, hai. Pe plaja veche de Budeasa, la pomii ăștia, uite aici sunt, cine vrea să vină. Da, la Budeasa sunt, păi nu mai... La București mi se face rău, mă, frate. De ce? Acolo la... Nu-mi place cu ei mie la București, n-ai ce să faci, nu... Ai unde să faci și tu un grătar, adică eu cred că sunt zone pe acolo, pe Periș, pe partea altă la că mergi 200 de kilometri, dar nu-mi place mie, frate. N-am pe nimeni pe acolo. Am și acolo, dar nu ca la Budeasa aici de fui roată, se strânge și Le aici. povesteam la băieți că te-a pus și tu, dar când te-a pus până la urmă? Bă, frate, eu am o problemă că eu pun suflet la obiecte, cum ar veni. Adică n-am mers calculatorul ăla o dată, de 2 ori, de 3 ori, parcă ți-am mai povestit. Și eu acum am o ură pe el, am o ranchiună, eu când intru în casă nu mă uit la el. Nu vreau să discutăm, nu mai vreau să avem de-a face. Și nu mi-a deschis spumele cu calculatorul ăla. Când i-am făcut cu ei de toate să-mi bag pula dacă nu o fi otrăvit. De unde o fi mâncat, în mâna cui o fi mâncat, nu e otrăvit în pula mea. Dacă a fost mâinile la 4 serviciuri, n-a știu ce să-i facă, să uita în el, l-a despicat și a zis nu avem ce să-i facem, este ceva cronic, ceva... Da, născut așa, n-a luat de la cineva să zici că a luat virus. Nu merge el, e făcut, are putregăi în alea. Zi sincer, dacă acum pe bune, cât la sută ai băgat o comedie în filmul ăsta? Sincer, că se vede în toate, multe faze se vede că e de la tine, gen. La aia cu Loganul clar e de la tine. Aia cu Loganul, sunt aia cu statuia, sunt multe, da. Aia cu statuia n-a zis eu cum ar veni, bă, să fac eu statuie. A venit și el cu ideea cu statuia. Că eu era prost să zic să fac eu statuie, știi? Eu am dat vorbe în gură la toată lumea. Eu nu mi-am făcut doar mie cum ar veni, dar na, era un procentaj. Ăla să vorbească atât, în film ăla să vorbească atât, știi? Na, business, pula mea. Înțelegi? Dar eu am încercat să dau la toți vorbe în gură. Păi fii atent cum a fost faza. A venit scenariul într-un fel, că na, trebuie să fii din ăla scenarist, să știi epitetul, nu? Sau cum îi spune? Incipitul, să știi desfășurarea acțiunii, să știi momentul culminant, toate astea. Da, și le-a făcut băiatul ăla de știe el, dar a citit în domeniu și după aia, bam, m-am stilizat, că nu era glume deloc, nu se râdea. Chiar nu se râdea, poate doar dacă erai bolnav rău și nu știai că nu te mai uiți la niciun film în viața ta, e ultimul, poate râdeai așa, să fii râs și tu, măcar în ultimele momente, dar nu se râdea dacă nu era stilizat. Am intrat, nu știu, eu să zic 70-80%, nu știu. Zic eu, părerea mea, dacă spune altcineva ceva împotrivă, aia aștept. Mergem pe scenariu și întrebăm cine a făcut aia, cine a făcut aia. Să vede, are putea să taci, dar e bine, na. Dacă a ieșit bine, dacă ești amuzant, am văzut că le place la oameni, că mi-a dat mesaje oamenii că a râs ca alea, bravo. Foarte bine, că așa și trebuia. Mă crezi că eu n-am auzit de Budeasa până să apar tu. Păi vere, n-avei cum să auzi, că ce să auzi? N-avei ce să auzi aici. Ce să auzi, că nu suntem de interes național, fără să spun eu în continuu. Chiar nu suntem imogene. Bă, trebuie să te bagi neapărat, măcar un Twitch, un YouTube să faci, nu știu. Să te duci în zona asta, să te vadă oameni. YouTube aș face, frate, că uite, te lasă și să fumezi oamenii, că aia îmi place mie, că oameni de omenie, adică uite, fumează omul, lasă-mă să fumeze, că e viciul lui. Păi pe TikTok mă dau un... Ai văzut pe TikTok? Păi ți-ai eu calculatorul, dracu, și-l duc la reparat și ți-l repar eu, dracu, dacă nu mai să faci. Bă, cred că ți-a căzut netul. Așa, gata. Cred că te suna cineva. M-a sunat zbâr, cred că vrea să zică, bă, scoate și tu hursa de la Mobilbox, arată-o. N-ară, mă, nimic, zbâr. Dacă ești pe live. Uite, de exemplu, subiectul ăsta nu s-a... De ce n-a fost invitat zbâr? Na, vezi? Asta nu se discută. Nu le discutăm. Eu le discut cu ei, cum să nu le discut? Că, na,
Au oamenii probleme între ei, îți dai seama, nu a chemat pe Zbâr. Bâr se duce totuși la film, și-a luat un bilet, se duce la film, îți dai seama. Dar eu știu ce-o vii, ce-o gândi dictatorul. E creier, mă, e creier, orice îi spune creier, mă. Sincer, nu știu, eu... Bine, tu ai stat mai mult pe lângă el, dar eu zic că e creier. Timogene, eu ți-am spus situația de fapt și de drept, în prezent, cum ar veni, dar nu mai intru în detalii. Nu intrăm aici pe live. O intrăm pe live, sau și intrăm, nu hai. Bă, apare peste tot, ești nebun, nu fi nebun. Nu mă glumesc, nu, Lucian. Bă, dar voiam și eu să vin la Hustle acolo, frumos. Dar ne vedem noi undeva, Imogen. 100%, frate, 100%. Stai în zona Bucureștiului? Da, în zona Bucureștiului stai, nu? În Bragadiru, cu chirie, cu nevastă. Frumos. Și eu tot în chirie să mor eu. Da, e frumos. Uite asta vreau să vorbesc cu tine, că ce vrei să faci până la urmă? Că și iubești chestia asta, să fii locul tău de muncă, vrei să ajungi acolo, vrei să mergi pe zona aia ta, dar iubești și ceea ce ești acum, că tu iubești o grămadă de lume, tu iubești toată România. Ești mult mai cunoscut acum cu ai. Tu ai văzut că ai 280 ceva de mii de follower, cât aveai înainte de film? Bă, înainte de Basa o să aveam 80 de mii. Tu îți dai seama să crești la 280 de mii? În pula mea am crescut în 5 ani la 280 de mii. Ești nebun, adică ai acaparat multe și acum e super cunoscut. Ce faci, în ce zonă te duci? E greu. În ce zonă te duci? Eu aș vrea să merg în paralel, frate, pentru că pentru mine ambele sunt niște pasiuni, și poliția și ce fac eu pe internet. Dar mereu mi-a plăcut să cred că dacă una ar anula-o pe cealaltă, renunț la aia care anulează. Adică dacă mie îmi spun de la poliție nu mai face lucruri pe internet, eu renunț la poliție, că nu mi se pare un pic nedrept să fiu forțat să renunț la ceva pentru altceva. Nu cred că o să te forțeze. Dar eu nu, bă frate, știi câte probleme am eu, numai comisii, numai de-astea, zi de zi. Nu m-au luat în live să facem un grătar. Zicea Costi. Sunt niște oameni care nu poți să te înțelegi. Trebuie să, exact cum am explicat, să iei internetul de la prima diodă. Trebuie să explici internetul. Și eu n-am avut timp, eu am ajuns până 2016 cu ei, cu Vine-ul, de era România Best Vice, de era Bro, atunci a postat el. N-am putut să ajung la TikTok să le explic. Înțelegi? În orele astea de am discutat noi. Trebuie să iei de la zero pe ăștia. Și e greu, frate, nu mai și dacă nu vorbești, nu schimbi nimic, nu? Până la urmă, dacă tu ai vorbit, ai creat o isterie puțin așa și duce spre o schimbare. Și la film, frate, filmam 12 ore filmul, cum ar veni, filmam 12 ore acolo. După alea 12 ore, deci să zice că era filmare de noapte. Terminam pe la 6 dimineața, eu la 7 eram la aeroport, că aveam practică pentru Academie. Stăteam de la 7 dimineața până la 8 seara și de la 8 jumate, cum ar veni, eu la 8 jumate trebuia să fiu la filmări, încă 12 ore, adică 36 de ore legate. Păi asta ne-a spus și la băieți. Iorga, tu, Costi, Drăcea și cam atât a ținut filmul în picioare, cumva, știi? Pe comedie, mă refer. Da, frate, am avut, îți dai seama, 14 zile de filmare, ești nebun. Și Iorga și Costi au avut și mai multe. 14 zile de filmare, dar la mine m-a îngreunat, mă, frate, că... Cum îi zice? Că trebuia să fiu și la aeroport 12 ore acolo, 12 acolo, n-am mers nici să dorm, numai să fugi așa în pauze, cum ar veni. Că de-aia să și simte, că aia nu-mi place, că să simte cum ar veni pe film, că eu sunt obosit un pic, dar pula mea, altfel cum făceam, că n-aveam cum să mă împart. Schimbi Loganul sau rămâi cu el? Nu, mai țin. Acum sunt într-o Skodă, frate, am o șpârlă cu niște oameni de închiriază, știi? Și Loganul e la boxe, e la service. Azi o mai iau și eu pe asta care boxe până vine ăla. Și a fost și la film, de-aia nu l-am avut Loganul, că l-a luat aia la film. Și a bătut joc de fetia lui, da, i-a spart oglinda în el. Adică eu tot i-am spart-o, că eu fiind proprietarul m-a lăsat pe mine, dar ei a spus, spargi oglinda, alea, nu, tot eu am spus de fapt, eu am făcut scena aia. Oricum se dar a luat oglinda, oamenii. N-a spart-o pe asta originala. Asta în care semnătură. Aia. Originală. Vedeam că voiau ăștia să cumpere bilet acum, gen, în timpul săptămânii și nu mai găsești bilet. Efectiv, doar după 11 noaptea încolo. Serios vorbesc. Bă, frate, și înainte de premiera asta de azi, nu prea erau vândute biletele. Dar vezi, dacă lumea să uită și râde, să duc și ei la prieteni și zic, bă, du-te și tu, că a fost Caterinca. Aia contează, cred că, cel mai mult. Clar, dar eu le-am zis să mor eu, scuzi, iartă-mă că te întreb.
Dacă nu le-am zis, luați bă bilet în primele zile, că după aia postează ăia pe TikTok și dă spoiler din ăla, dar nu mai postează filmul pe TikTok. Dar n-a luat oamenii, păi... Dar tu ai fost în sală, în ce sală ai fost când s-a dat filmul? În 11? În care? 11, da. Ce s-a aplaudat ce s-a aplaudat la scena aia, știi ce zic? Că să nu zic. Știi ce zic? Da, eu am băut 6 beri, mi-am luat 6 beri, am băut sala acolo. Mai emoții când cu oameni așa pe lângă tine? Mai simți emoții așa? Nu, mie îmi place. Când vine lumea pe lângă mine. Eu vorbesc cu ei, mai ales când mergeam cu trenul la facultate și mă vedea cineva, hai de capul. Păi vorbeam tot drumul, că mie îmi place, că decât să stau singur așa. Și vorbeam cu lumea, mie îmi place, chiar îmi place. Te întreba, eu am primit foarte multe întrebări de la lume că sunt plecați pe străinătate mulți care se uită la mine. Face, bă, cum o să văd și eu filmul? Mă gândesc că o să bage pe Netflix la un moment dat să-l vadă și ei, nu? Da, dar spunea că până toamnă ar vrea să-l bage. Așa zicea, dar nu cred, mă, frate, că prin toamnă. Pentru că gândește-te să uită lumea o săptămână, 2, 3, 4, 5, 6, în vară, deja nu cred că o să mai fie la jumătatea verii. Crezi că bate filmele în România? Sincer. Crezi că îl bate? Bă, nu știu, nu pot să îmi dau cu părerea că eu nu am uitat la filmele alea, dar cred că pe amuzament pe astea sunt tot acolo, sau poate puțin mai bun. Dar nu pot să zic de om, că eu nu m-am uitat la filme, înțelegi? Dar să vedem. La cifre și la astea, probabil că sunt mai mulți copii care or să vină la voi, mă. Cum a zis Shelly, că voi aveți comunitatea mare rău de tot, tu cu Iorga și Costi și Drăcea și toți. Bine, tu cu Iorga oricum, nu mai zicem, vomităm. E next level. O să vină da, mai avem pe noi. Da, o să vină. Eu sper să bată recordul, frate, că ar fi frumos să fie filmul numărul 1, știi? Și ziceau oamenii că m-ar mai lua, că mai alea. Mi-ar plăcea, e mișto să mor eu. E așa, un pic Sincer, ce aș vedea eu, un film în Budeas. Serios vorbesc. Da. Că ești în mediul tău și ești institutul de Caterinca acolo și tu poți să dezvolți toate lucrurile acolo la tine. Cu baraj, cu toate alea. Sau gândește-te un serial, ceva de la pe Netflix, era top. Să mor eu. Mie îmi place, frate, pe scris. Nu în viața reală, că să mor înainte, că am luat pixul în mână vreodată pentru o cauză. Da? În viața reală, ipotetic vorbind, cum ar veni pe arta teatrală, cinematografică, îmi place să scriu scenarii astea. Chiar îmi place. Și atunci, frate, cu scenariul ăla, mamă, atunci cât am stat, stăteam câte 10 ore pe zi aproape. Toată săptămâna, 10 ore pe zi, 10 ore pe zi, 10 ore pe zi, să lucrăm la scenariul, să iasă totul bine, să râdă oamenii, să pleci și fericit acasă, cum ar veni, că decât să joci într-un film prost, mai bine nu joci. Părerea mea. Oricum, tu cu Iorga, cu Costi, cu Drăcea, ați tras cel mai mult la film. Da. Chiar. Da, îți dai seama, dar au fost niște de-astea, adică, bă, ăla vorbește mai mult, ăla mai puțin. Înțelegi, știi, da. Înțelegi lucrurile astea. Că și ceilalți au fost buni și au făcut treaba, îți dai seama, au muncit și ei, au venit și ei noaptea, au stat nedormiți. Uneori, frate, trebuia să filmăm un minut cum ar veni și să tai 12 ore pentru minutul ăla, că așteptai pe alții, veneau alte cadre, trăgeai din mai multe unghiuri. Duble de alea de nebunești? Câte duble trăgeați pe scenă? Depinde, la mine ieșeau... La aia cu Loganul, cu oglinda. De câte ori ai tras? De vreo 5-6 ori, dar știi de ce? Că eu îi dădeam... Eu nu voiam să sparg gemulețul ăla, înțelegi? Și îi dădeam mai în coadă, unde are coada oprind, da? Și dacă îi dau în coadă, eu mai mult o băgam. Eu îi dădeam ciocane, o băgam mai bine. Și nu se rupea, dar până la am zis, ba pula în ea și i-am dat una, pac, în beregat aici i-am dat. Păi îmi ba pula în ea, păi mă rog de ea caspă, i-am dat, până la urmă. Da, dar n-am vrut să rup prima oară, că am spus că una are oameni. Dacă are, că avea 4, le-am găsit eu în portbagaj. Cine are nevoie de oglinzi, știți la cine să apelați. Am un portbagaj 4. Pe traficul de oglinzi de Logan 09, eu mă ocup în România la momentul de față. Dețin monopol. Poți să-l întreb dacă a luat Marin Valley jackpot-ul? Nu știu subiectul ăsta. Astea-s glumele tale, alea ale tale. Nu știu, am pus eu un videoclip la story. Alo, când să mai dă jackpot-ul ăsta, că a băgat copilul ăsta 4 zile de muncă, 7 câte am zis eu. Aici neapărat, de băiatul ăla, nu știu dacă a luat și toate.
și tot așa îi spunem noi. Hă, mă, că Am mai zis? Deci e marți, stai, e marți, e miercuri de fapt, că e trecut de 12, până vineri în Paște cu șei, 100%. Nu mă pasionează, frate, împăcarea asta. Chiar nu mă pasionează. Eu ți-am zis perspectiva mea. Nu ți-am zis-o, îți povestesc eu, mă, Imogene, după aia, după live. Da, nu vorbi, până că n-are rost. Da, ți-am zis Eu vreau anturaj cu perspectiva tine, mea. cu Costi, la Hustle. Chiar vreau anturaj și stăm acolo să... Păi da, dar ți-am zis, nu mai pot să vin, sunt persoana non grata, nu mai pot să vin. Dar îți povestesc ție, îți povestesc și spui tu părerea. Eu zic că n-am greșit cu nimic. Sunt un simplu budeștean. Simplu. Și eu nici la astea, frate, gen, eu nu mai pot să mai vin, nici la... Cum ar veni mâine era la Craiova, trebuia să mă duc și eu la Craiova la film, nu mai pot. Dar lasă că vine la Pitești și aici la Pitești îmi iau și un bilet de om. Da? Intru pe internet, îmi iau un bilet, e toată Budeasa în acea sală, de-abia aștept filmul. Acolo la Pitești la mine. Aici, de fapt, nu acolo. Uite licei. Nu arănă aici, dacă spui pe Pitești. Mamă, și nu vii nici la beach? Nu cred că o să vin. Nu-ți place Travis? Bă, eu nu sunt cu concerte de frate, vedeam așa că am făcut promovare și astea, veneam pentru lume mai mult, dar nu cred că o să mai vin, că eu nu sunt cu astea. Cu cluburi, cu concerte, eu sunt pe grătare. Atât. Șprițuri. Minte ăla, mă, zicea. Da? Cine a dat mesaj? Să arate și el o carne, o pulpă. Că imediat veneam, zici. De eu Imogene să mor eu dacă nu, dar să vii. La Să vii Budeasa? personal, dar și la Budeasa, da. Să vezi ce bine te întâlnești cu oamenii ăștia aici. E ce Păi mai sunt frumos. oameni simpli, mă. Sunt oameni simpli. Noi pe toți am primit bine, frate, pe toți am primit bine de au venit aici. Și Eli când a venit, l-am primit bine, a fost frumos. A filmat videoclip, a dat lumea ATV, a dat lumea, el a primit în curte să facă pe acolo. Oamenii sunt primitori. Bă, Depinde. lăsați-i pe ei, m-a nebunit chat-ul cu ce s-a întâmplat. O să vorbească ei la momentul oportun chat. Numai certurile astea vă plac, mamă, le plac la astea certurile de nebunesc. Lăsați-i pe băieți. Bă, i-am zis eu lui Imogen că nu mai vin la Hustle, că știu că voiam amândoi să ne vedem acolo. Dar nu mai vin, că nu mai sunt parte din această echipă, cum ar veni. Și n-am mai jucat nici în film eu. Că eu nu pot să mă duc la premiera filmului, cum ar veni prin oraș. Dar asta e. Păi stai așa Pe puțin. mine Acum toată săptămâna o să fie premieră în toată țara, mă gândesc. Ai zis că Craiova... Da, frate, și mie că uite, Iorga se duce, cum ar veni și eu nu pot să merg și eu cu ea. Și aia îmi pare rău, că eu vreau să stau și eu cu Iorga, nu? Să mai râdem, să mai astea, că e prietena mea. Înțelegi? Și aia îmi pare și mie rău. Stau acasă, recu. Dar vin aici la Pitești, că aici vin și eu să mă uit la film ca om. Cu prietenii. Și o să ce-mi place, știi că e... Ești la vreau tine să fac acasă, o ești la poze- tine acasă, cum ar fi acum. Da, vreau să îmi iau o cămașă, nu mai iau costum, că deja iau o cămașă așa și e un fotbalist. Știți, băieți, voi, like, ia uite cum a pus. Știți, băieți, că... Ce nebun, Like, bine, bine. Ce ai face în continuare? TikTok sau YouTube? Sincer. Sincer. Bă, ți-ar sta bine rău pe tu, mă, să discuți cu oamenii să astea, mă. Hai, fă-mi pula mea. TikTok sau YouTube? Nu știu, amândouă. Păi de ce să alegi între ele? Și așa, De și fapt, așa. stai că tu poți să faci... Fii atent că există multi-streaming, poți să faci și pe TikTok și pe YouTube în același timp. Știu, dar n-aș mai vrea să fac live-uri pe TikTok, că sunt grele rău de tot, frate, trebuie să ții lumea acolo. Și obositor. Nu e muncă, cum ar veni, îți dai seama că eu știu ce e Asta aia zic și eu, muncă, da, că am asta zic și eu, da, asta le zic și eu că nu e muncă, ce facem noi, da. Nu e muncă, păi, muncă e altceva. Dar eu telefonul am început eu să fac TikTok de pe el, că primul nu mergea, nu? Să mișca în viermi așa, în vermișori. M-am dus la, cum îi spune, m-am dus la muncă vara, pac, la betoane, la acoperișuri și mi-am luat telefonul. Pac, și după aia am început să fac videoclipuri pe TikTok mai ca lumea și de acolo dă-i. Că, uite, poate mai sunt copii care vor să se apuce, care astea, bă, strângeți bani așa ușurel, vă luați un telefon, după aia aveți și calitate și vei mai drag să filmați după aia. Strângeți de acolo, alocație, dacă ești mai mare, 15-16 ani, mai du-te până sat, mai muncește, ții telefon și după aia n-ai nicio treabă. Eu știi că poate mai sunt oameni care, bă, aș filma și eu, dar n-am aia. Le faci, bă, ușor. Și eu auzi cum am apucat eu de mâncați aia și auzi cum am apucat eu de postat videoclipuri. Eu eram în liceu și puneam story-uri pe Instagram, înțelegi? Și Sketch-uri, de ce puneam eu? Sketch-uri. Da, făceam eu, Caterinca, dar nu, fii atent pe story prima oară, nu contul ăla de știi tu.
puneam pe story. Și mi se mișca foarte greu cu aia, că era telefonul prost, că n-aveam bani. Și mi se mișca greu, adică imaginea pleca și vocea stătea cu pula în sus, nu spunea nimic. Stătea și peste 3 secunde se ducea și vocea. Ai înțeles? Pleca videoclipul înainte și nu puteam nici să mă țin la el. Să-l fac cumva, să-l bag într-un editaj, că nu știam. Am început în Candy Photo pe acolo să editez un pic, dar n-am reușit. Și am observat eu că dacă le postezi în feed, nu mai e problema asta. În feed se aude videoclipul ca lumea. Și mi-am făcut un cont separat ca să pun story-urile pe care vreau să le pun story, că eu nu vreau să am cont așa ceva, să le pun în feed acolo. Fac și așa am pornit pe contul ăla, știi, că acum câțiva ani de mi-ai zis că îți face duminicale. Fii atent. Păi noi vorbeam de aveai, nu știu, 12.000 aveai pe Instagram sau 10.000, nu știu de aveai. Da. Ia întrebarea asta. În afară de tine, ce personaj din film îți place cel mai mult? Cum a jucat? Iorga mi se pare că a jucat foarte bine. A jucat să arăs. Și Costi și Drăcea. Da, mie Iorga îmi place cel mai mult. Dar au jucat bine, foarte bine și băieții. Costi, îți dai seama, actorii alea. Are și el cartea lui. Are carte. Are. Am văzut diploma, are carte. Joacă bine Costi. Când striga acolo, Ticane, eu eram pe mal și strigam, nu mai trage rău. I-am spus, nu mai trage rău, țipă și tu mai, Ticane. Nu, el făcea, Ticane! Mi s-a făcut pilată câine, am zis, să trage ăsta rău dacă nu mor azi. Am murit. Dar mi-a tras, mi-a tras, făcea prea urât. Dă-o în pula mea, e un film, Costi, n-am murit pe bun. Ai? Bă, ticule, eu te las că... Te pupă viața, mă. Vorbeam cu Iorga pe mesaje și poate se supără pe mine, că nici nu i-am spus ce fac. Mersi că ai venit până la noi pe aici, băi, mersi mult. Mulțumesc, frate, de invitație și vă pupă toți. Băi, și fetele lui Imogen. Noi ne vedem în realitate și te așteptăm să te apuci de YouTube. Odată și odată. Da, ticule, cum să nu? Sunteți comunitate frumoasă rău de tot, mă jur. Mereu când văd așa videoclipuri cu tine, Imogen, și ce zic oamenii pe acolo, îmi place rău de tot. Sunteți numărul 1. Te pup. Și tu ești numărul 1, frate. Te pup. Te pup frumos, să trăiești, papa. I'm scamming în booty, I'm scamming în booty, miroase-mi dacă vrei.